Cluj-Napoca, anul 2015, la câțiva ani de la integrarea României în Uniunea Europeană, la marginea acestui oraș, care găzduiește una dintre cele mai importante universități din țară, al cărui istorie începe odată cu colonizarea romană, oraș care aspiră la statutul unic de capitală culturală europeană, are loc o adevărată tragedie umană. La Pata Rât, căci despre acest loc vorbesc, se supraviețuiește doar din ce aruncăm noi, cetățenii, ce ducem o viață normală și îndestulată. Când te apropii de acest loc, indiferent din ce parte o faci, prima dată te întâmpină câinii. Nu te atacă, te studiază doar. Apoi apar copii, murdari cu hăinuțele ca vai de ele, unele cu 2-3 numere mai mari, cu bocanci aproape complet distrus sau chiar fără. Nu contează dacă afară este iarnă sau vară, dar cu zâmbete largi pe fețele lor inocente. Întotdeauna m-am dus pregătit cu una alta biscuiți și ciocolată. Le oferam cu ciudă că nu pot face mai mult. Primeam de la acești copii invariabil un răspuns care m-a făcut să cred că totuși există speranță. Mulțumesc! Nu te poate lăsa rece un asemenea răspuns, mai ales când vine de la niște omuleți care trăiesc în iad. Dacă doriți să vedeți cum arată într-adevăr iadul, eliminați clasicele cazane. Mergeți la Pata Rât după o zi ploioasă, când pământul se transformă într-o clisă alunecoasă. După copii apar adulții. Ei se uită mai atent la invadatorii cu aparate de fotografiat la gât. Unii mai își aruncă vorbe dojenitoare, dar nu injurii. Te admonestează pentru că ei cred că ești de la ceva ziar și vrei să faci bani de pe urma fotografiilor. Dar dacă le explici, uitându-te în ochii lor ce vrei să faci și în ce scop faci fotografii, te acceptă. În final urmează poveștile lor. Sunt multe, grele, aproape imposibil de acceptat în condițiile în care, așa cum am menționat, ele au ca loc de desfășurare proximitatea unui oraș important. Unii dintre ei vin din alte județe, mai ales iarna, când nu-ți mai pot câștiga existența din vânzarea de ciuperci sau fructe de pădure. Vin din Harghita, Sălaj, de pe lângă Gher la Huedin. Iarna Pata Rât le oferă mierea necesară supraviețuirii. Reciclează tot, plastic, hârtie, metal, dar aceasta este clar. Cu toții, femei, copii, bărbați, stau pe rampă înconjurați cu fumul înecăcios și sortează materiale. La un moment dat, când deja mă cunoștea, o familie s-a apropiat de mine conspirativ. M-au tras departe și mi-au arătat niște bucățele de metal galben. Credeam că erau de aur. Trebuie să înțelegem faptul că la Pata Rât autoritățile nu fac nimic. Acești oameni nu sunt decât masa de manevră a politicienilor în preajma alegerilor. Există niște ONG-uri străine care încearcă să facă una sau alta, dar autoritățile nu, din contră. Acești oameni și-au pierdut cu toții locurile de muncă, transportul este deficitar, condițiile de trai sunt similare cu cele de pe rampă. Copiii nu mai pot merge la grădinițe. Unii începuseră să învețe limba engleză la grădinițe. Pe scurt, foarte pe scurt, cam asta este situația. Imaginile, în schimb, vorbesc de la sine.